Povestea de anul ăsta este și o poveste, haide să zicem, și sentimentală și de suflet. De ce? N-am fi vrut să se întâmple acest lucru. Știți că o fetiță, Alexia, în urma accidentului care a avut loc, a rămas fără membrele superioare, dar prin profesionalismul, devotamentul și, eu știu, implicarea medicilor, s-a reușit să se reimplanteze practic membrele, dar această fetiță are nevoie de sânge. Și iată că această campanie a noastră, care cred eu a devenit o tradiție la Consiliul Județean de donare de sânge, practic din suflet pentru suflet, aș putea să denumesc această campanie, vine și în sprijinul acestui copil. Întâmplător, această fetiță care mama din județul Buzău, din municipiul Buzău. Aș vrea pe această cale să mulțumesc colegilor mei din Consiliul Județean, după cum vedeți și domniile voastre, foarte mulți colegi de-ai mei care pot dona sânge, au achesat la această poveste și sper eu că putem fi și un exemplu, mai ales că suntem în luna asta a sărbătorilor de iarnă. Ce facem noi la Consiliul Județean vis-a-vis de donarea de sânge nu este decât dragostea de oameni față de oameni. Și pentru această cale vreau să mulțumesc încă o dată colegilor mei din Consiliul Județean și la toată lumea care are posibilitatea și poate să facă acest lucru, să doneze sânge, pentru că o picătură de sânge a noastră s-ar putea și poate să redea speranța de viață.